Inspirație zi de zi de la oameni diferiți. 3, 6, 5. Vreau pe spontan. Atunci să începem. Să încep. Prima întrebare este, pe cine admir cel mai mult și de ce? Pe mama, pentru că este o femeie absolut fenomenală, de la care am avut foarte mult de învățat. Ce obiceiuri sau convingeri noi ai adoptat în ultimul an sau ani care ți-au schimbat viața într-un sens pozitiv? Am renunțat la fumat și acum vapez IQOS. Deci a fost un upgrade. Da, da, da. Pentru mine e bine. Ok, mă bucur să aud asta. Dacă ar fi să înveți pe cineva un lucru sau concept, care ar fi acela? Lucru sau concept? Wow! Un lucru l-aș învăța cum să-și loializeze o echipă. Cred că aș ști să fac asta. La nivel de concept, țin foarte mult la etica de business și la felul în care îți faci un traseu. Ok, super. Care e una din investițiile tale care a dat roade? În oameni. E investiția mea cea mai mare și de unde am rezultatele cele mai satisfăcătoare. Altfel, la nivel de investiție mercantilă, pragmatică, am investit în real estate, ceea ce mă ajută că mi-aduce un profit pasiv, un venit pasiv, deci nu muncesc pentru chestia asta. Da. Am investit în business-ul Moleculev, care mi-aduce și satisfacții personale, dar și financiare. Și practic fiecare business în care am investit la timpul lui mi-a adus beneficii. Super. Care e acel lucru pe care oamenii îl consideră nebunesc și tu nu-l consideri? În mare cam tot ceea ce fac eu e considerat nebunesc. Și acest podcast, exact. Ce faci cu podcastul? Ok. Dar le fac pentru că îmi place și pentru că probabil că am limitele stabilite în alte puncte decât majoritatea. Ok. Ce ai pune pe un afiș care ar fi văzut de tot globul? Help. Help. Ok. Ce faci când nu ești focusată sau te simți copleșită de ceva anume? Când nu sunt focusată, îmi iau timp, dau doi pași în spate și îmi iau timp astfel încât să îmi strâng energia necesară pentru a fi eficientă. Când sunt copleșită, în schimb, refulez în mâncare. Deci nu mă crede nimeni. Ceva anume. O friptură cu cartofi prăjiți și mușlei de usturoi. Plus o sticlă de vin. Okay. Da. Okay. Deci asta este refularea mea. Ok. Mult mușdei de usturoi. De la mușdei la fericire. Mm-hmm. Dacă fericirea ar fi moneda națională... Dacă fericirea ar sta într-un cățel de usturoi. Ar fi... Da. Deci, dacă fericirea ar fi moneda națională, cum ai deveni bogată? Ce muncă te-ar face bogată? Îmi place foarte mult să împărtășesc din ceea ce am învățat. Cred că e în structura mea să lucrez în zona aceasta de educație și să ghidez oamenii, să formez oamenii. Pentru mine asta este fericire. Să văd că este ceva la nivel uman, având un mic aport din partea mea. Mic, mic. Lucrăm cu stofa clientului. Ok. Ce carte sau cărți ai face cadou tuturor prietenilor tăi? Albume de artă. Am o mare slăbiciune pentru artă și, din păcate, nu o stăpânesc așa cum mi-ar plăcea. Și mai cred că arta este...
Nu i-a zice chiar instrument pentru că sună foarte rece așa și dur, dar este acel ceva care ne poate îmbogăți și ne poate înfrumuseța viața. Perspectiva, sufletul, zâmbetul, creativitatea, ce am fi fără creativitate, ce am fi fără inovație, ce am fi fără... Exact, ce am fi fără să dezvoltăm. Și cred că arta ne ajută mult să ne dezvoltăm ca oameni. Ce frică ai depășit și ce ai învățat din experiență? Frica de eșec este singura frică totală pe care am avut-o. Și am reușit să o depășesc în felul următor. Am încercat să vizualizez worst case scenario pentru Cum ai o ceva, decizie exact, anume? pentru ce mi-era frică și dacă eram capabilă să-mi asum acel scenariu, deci varianta cea mai rea și mai rea dintre toate, atunci mergeam mai departe și nu mai mi-era atât de frică. Experiența mi-a demonstrat că fricile de cele mai multe ori sunt inutile, că de fapt sunt niște piedici pe care ni le punem singuri și ele nici măcar nu există acolo. Așa este. Ai văzut? Am învățat ceva. Cărui fapt atribui cele mai mari reușite din viața ta, dar cele mai mari eșecuri? Cele mai mari reușite. Cum era cărui fapt? Cărui fapt atribui cele mai mari reușite din viața ta, dar cele mai mari eșecuri? Cele mai mari reușite le atribui curajului, fără doar și poate. Iar eșecurile aș zice că le atribui toleranței. Deci de câte ori am greșit, de câte ori nu mi-a ieșit ceva, este pentru că am fost prea îngăduitoare, pentru că am lăsat prea mult de la mine, pentru că nu am fost suficient de riguroasă pe subiect la momentul respectiv. Dacă mâine ai pierde totul ce ai face? Aș face downshifting pentru un an de zile și aș trăi modest de la o zi la alta, nu știu, spălând pahare într-un bar. Asta aș face, aș încerca să îmi schimb perspectiva, să înțeleg ceva din această pierdere, de ce am ajuns acolo și mi-aș lua timp pentru a mă redescoperi. După care aș lua-o de la capăt cu forțe noi și cu motoarele turate la maximum. Nu mă las așa ușor. Nu. În niciun Nu caz. renunț. Nu. Bine. Ce sfat ai da unei versiuni mai tinere a Doamne, ce mi-ar fi plăcut la 20 de ani să amintea de acum. I-aș spune să experimenteze mai mult, să nu se gândească atât de mult la ce cred oamenii, să spună mai des da. Și să se bucure de fiecare zi ca și cum ar fi ultima, să trăiască în prezent cât se poate de mult. Sună puternic. Da, e puternic și este unul dintre regretele mele pentru că mi se pare că așa am fost, da, mă rog, asta vine din educația pe care am primit-o, dar așa am fost constrânsă de mamă să faci frumos, să fie așa, să fie bine, să nu zică I, să nu zică Y. Nu există lucrurile astea. Suntem responsabili și beneficiarii vieții noastre și cred că ar trebui să facem ceea ce simțim în momentul respectiv să facem. În mod evident că nu toate vin cu lucruri bune. Nu toate experiențele sunt pozitive. Din unele poți să riști totul. Când zic totul, chiar totul. Dar e un gen de viață pe care cred că ar fi mișto să ne-l putem asuma. Așa este. Care e cea mai bună metodă prin care o persoană poate obține ce vrea, ce își dorește? Să fie foarte determinată și să muncească pentru a obține. Adică, pe parcursul unei călătorii, sigur că este important să știi care este punctul final, ca să ai o Destinație. traiectorie, care este destinația. Se zice că mai important de atât este călătoria, adică experiența pe care o ai pe drum, ceea ce dintr-un punct de vedere este adevărat. Și mai este adevărat un lucru. Ceea ce ne-am propus inițial, ca urmare a experienței avute pe drum, este posibil să nu ne mai dorim
într-un moment T2, să zicem, pe cărarea noastră. Deci, se pare... S-a întâmplat asta? Da, sunt convinsă, n-am acum în cap un exemplu, dar sunt convinsă că da. Și mi se pare important să fim suficient de onești și de inteligenți cu noi înșine și să evaluăm de fiecare dată dacă drumul pe care am plecat și punctul în care suntem acum mai satisface acțiunea inițială. Ok. Dacă auzi cuvântul succes, la ce persoană te gândești prima oară și de ce crezi că ai reușit? Pentru mine succesul în momentul ăsta e un cuvânt demonetizat și folosit prea mult. Da. Și într-un sens îndepărtat de autenticitatea lui. De ce scrie index, exact. Dacă ar fi așa, să dau totuși un exemplu, m-aș gândi la Richard Branson, care a avut și succes, dar a avut și nenumărate falimente chiar pe bandă rulantă, dar l-am ales pe el pentru că mi se pare că a reușit să aibă atât business-uri profitabile cât și o viață plină. Și asta mi se pare mai important decât banii. Adică, sigur, îmi plac banii, să nu fim ipocriți, îmi place să iau, dar mi se pare mult mai important să-ți satisfaci evoluția spirituală, sufletul, existența ta ca individ. Pentru mine este mult mai important. De acord. Ultima întrebare. Deja? Da. Ok. Ce nu te întreabă oamenii niciodată și ți-ai dori să te întrebe? Probabil că ceva legat de suflet, știi, având poziționarea asta așa de femeie, de afaceri, antreprenor, da, dură, care reușește, care muncește, care gestionează, mai dau și pun masă uneori, dar nu dau, că sunt un manager soft. Uită că în spate de fapt este un om, este o femeie, e un suflet uneori de copil, alteori vulnerabil, extrem de sensibil. Și de fapt nici măcar nu cred că ar vrea să mă întrebe lucrul ăsta, ci pentru mine ar fi suficient să se gândească că dincolo de femeia de afaceri este și altceva în spate. Ok. Aștia suntem. Mulțumesc. Da, și eu. Mersi.